Unde te duci, Davide? Guarda. Unde te duci? La școală? Sì. Da? Nuovo scuola. Ah, la o școală nouă. Hai, dă ghiozdanul jos, că ți-l ține mama, că e foarte greu. Ma io forte. Hai, te rog. No. Îți place? Vai, ce frumos ești, mama. Ai uniforma care o ai deasupra, cămășuța? Foarte frumos ești. Hai, dă ghiozdanul jos, că te doare spatele. Hai că ți-l dă Nuno jos. Io so togliere. Lasă să te ajute un pic. Bravo, mamă. L-am tuns, l-am făcut frumos, gata. Începem școală. Bună seara și bine v-am regăsit la un nou vlog. După cum ați observat, astăzi l-am dus pe Davide la școală. Am lăsat imaginile înainte. Prima zi lui de școală. Sincer să fiu, am crezut că nu o să mă emoționeze sub nicio formă chestia asta, că el a fost la grădiniță, adică am crezut că o să fie normal. Dar, sincer să fiu, chiar m-a emoționat. Nu știu cum, dar m-a emoționat. Tocmai vreau să vă spun cu micronil din ce am făcut eu la față. Aici îmi rămăsese o dungă și acum s-a cojit și fața mea e mult mai ok. Și o să trebuiască să mai fac încă o dată peste o lună. Că așa se face, e ca un fel de tatuaj. Ce să vă zic, am observat că vizualizările sunt foarte puține, nu știu ce s-a întâmplat, dar de o perioadă de timp au scăzut vizualizările. Mi-arăta vreo 2000 și ceva de ore sau 3000 și ceva de ore vizualizate. Acum au scăzut orele de vizualizare, nu știu de ce, nu înțeleg. Nu știu care e problema. Bineînțeles că nu prea mai voiam să fac. Mama mi-a spus, fă, de ce să nu faci. Totuși am să încerc să mai fac. Pe 27 luna asta se apropie ziua lui Davide. O să trebuiască să ne pregătim de ziua lui Davide. Am dat comandă de artificii, vreau să-i fac ceva frumos. Eu vreau de fapt să-i fac la restaurant, dar am spus chiar este cazul ca anul acesta să schimbăm, să facem și acasă. Cum avem terasă mare, putem să dăm și cu focuri de artificiu. O să vedem ce o să iasă. Mai am să-i comand tortul și o să trebuiască să ne organizăm. Sperăm să nu plouă. Că dacă plouă, o să facem în casă, bineînțeles. Avem loc, asta e, nu e nicio problemă. O să vă lăsăm ca de fiecare dată la sfârșitul vlogului o rețetă. Ceea ce face mama, mâncare de zi cu zi. Vroiam să vă mai spun, am observat că la ultimul vlog care l-am pus, eu nu știu ce s-a întâmplat, telefonul mi încarcă foarte greu. În momentul când am dat să scriu titlul, a ieșit titlul greșit, dar cred că mă înțelegeți, nu cred că nu aș ști să scriu. S-a întâmplat. Este din cauza lataciului de la telefon, de la internet, memoria foarte plină de atâtea videouri și o să trebuiască să ștergem din ele, că sunt foarte multe. Și cam atât. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Vă mulțumim pentru absolut orice și o să rămână să vă arătăm pregătirile de la ziua lui Davide și ceea ce o să facem. Așteptăm să vină și unchiul nostru, că o să vină și el. Vine din România, așa că sperăm să iasă ceva frumos și sperăm să nu plouă. Doar atât. Vă mulțumim pentru tot. La revedere! Bună ziua și bun găsit la un nou vlog. Astăzi voi face tocăniță de cartofi cu piept de pui. Pentru tocăniță avem nevoie de următoarele: ulei, un piept de pui, sare, delicat, piper, boia dulce. Eu am pus roșii decojite,
cartofi, ceapă, ardei și morcov. Le-am pus pe toate la un loc. Deci legumele le-am pus la un loc. Dar o să vă arăt pe parcurs. Pentru început am pus o cratiță la foc. Am dat drumul la ochiul de la aragaz. Și acum adaug ulei în cratiță. Așteptăm să se încingă uleiul. Mai așteptăm puțin. Pentru că eu pun pieptul să călească înainte. Niciodată nu pun legumele și după pun carnea. Acum adăugăm pieptul. E tăiat de mine cuburi mai mari. Punem un pic de sare. Și puțin piper. Între timp pieptul s-a călit și o să-l iau. Și după o să-l pun în cratiță. După ce călesc legumele și le pun la foc. Acum adaug ceapa, morcovul și ardeiul. Eu am pus 3 cepe mai mari, un morcov și un ardei.
Acum pun un pic de sare ca să moaie legumele. Ceapa și cu ardeiul și morcovul s-au călit. Și acum adaug roșiile decolzite. Și amestec bine. Poți să pun și un pic de apă? Nu are nimic, poți să duci. Puțină, foarte puțină. Și acum pun și cartofi. Îi lăsăm și pe ei să călească puțin. Acum pun și delicatul și sare nu mai pun. Pun un pic de piper. Sare am mai pus și la piept, am pus și la legume și dacă e nevoie o să vedem ultima dată când e aproape gata. Dacă o să mai trebuiască și sare. Dar momentan nu mai pun. Acum adaug apă cât să acoperim cartofi. Acum o lăsăm să fiară. Și în momentul în care
începe să clopotească, o să adaug și pieptul de pui. Vă rog cum o să vă arăt. Între timp tocănița fierbe și acum o să adaug pieptul de pui. O să adaug și un pic de boia dulce de ardei. Atât e suficient. Și acum o lăsăm la fiert. Între timp eu am pus și pătrunjelul. Și cam atât. Așa arată tocănița noastră. Dacă vreți să o încercați, o puteți încerca. E foarte gustoasă. Și noi o să o servim cu murături asortați. Așa arată tocănița noastră cu piept de pui. Aici avem salata asortată. Dacă vă place rețetele noastre, vă rugăm să vă abonați la canalul nostru, le puteți încerca. Vă mulțumim pentru că ne urmăriți. Vă dorim o zi bună. La revedere!